Salutare și bine v-am găsit la un nou episod Revival care vine cu o surpriză. Astăzi, pentru prima dată pe acest canal, avem o colaborare. Bunul meu prieten Ioan ne va împrumuta degetele sale agile pentru a interpreta suita a treia de Constantin Silvestri. Așa că astăzi, pe mine, mă vedeți doar în calitate de vorbitor. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Revival pentru a fi la curent cu cele mai noi videouri și pe paginile de Facebook și Instagram, unde postez, evident, mai des decât pe YouTube. După cum v-am spus deja, astăzi o să vorbim tot despre o lucrare a lui Constantin Silvestri, așa cum am făcut și în videoul anterior Revival. Video pe care vi-l atașez aici. Tot în acest video o să găsiți și o biografie mai detaliată a lui Constantin Silvestri. Aș vrea totuși să vă aduc aminte de câteva lucruri astăzi, anume că Silvestri a fost unul dintre cei mai importanți compozitori români, pe care George Enescu îl considera demn să fie urmaș, și că pe lângă activitatea sa de compozitor, Silvestri a întreprins și o fulminantă carieră internațională de dirijor, ajungând să dirigeze cele mai importante ansambluri orchestrale ale lumii. Fiind un pianist desăvârșit, Silvestri a compus foarte mult pentru pian. Printre alte compoziții, găsim în corpusul său de lucrări și 3 suite pentru pian. Primele două, cu caracter programatic și dedicate regelui Mihai, poartă titlul Copii la joacă. Cea de-a treia însă renunță la inspirația infantilă și la caracterul programatic, fiind mai degrabă inspirată de filonul neoclasic. Lucrarea are un puternic caracter improvizatoric și se apropie de filonul neoclasic prin organizarea părților inspirată de suita barocă. Preludio este caracterizat de o sonoritate stranie și de o dinamică redusă. Aici, discursul melodic este organizat la 2 voci, întocmai ca în lucrările polifonice ale lui Johann Sebastian Bach. Găsim aici un joc al succesiunilor și al răspunsurilor. În dueto întâlnim mult mers la unison, în octave paralele și mixturi. Piesa este construită pe contrastul de caractere dintre 2 secțiuni. O primă secțiune amenințătoare, în forte, precum un tutti orchestral, și o a doua secțiune, cantando, meditativă, vocală. Suita continuă cu capriccio. Capricciul nu este o formă de construcție, ci indică întocmai o lucrare cu un caracter liber improvizatoric. Piesa este realizată aproape integral din acorduri arpegiate, care au rolul de a imita pizzicatul de cors.
Un contrast puternic este adus în următoarea parte, Notturno. Aici, caracterul meditativ și visător prinde contur în scriptura de tip coral, iar Silvestri zugrăvește un tablou interiorizat, întunecat, precum în cântecele de Pustii Opus 27, despre care am vorbit într-un video precedent. În danse sacre ne întâlnim cu o muzică quasi ritualică. Nu pot să nu-mi imaginez în timp ce ascult imagini cu dansatorii din trupa Martha Graham. În plus, mi se pare că muzica aduce puțin și cu preludiul dansos de Delphes al lui Debussy. În orice caz, lucrarea prezintă o viziune onirică, ritualică, un fel de procesiune muzicală în pregătirea ultimei lucrări a suitei. Bacanale, ultima parte a suitei, este și cea mai populară lucrare pentru pian al lui Silvestri, fiind foarte des interpretată separat de suită. În contextul suitei însă, vine ca o concluzie firească, o adevărată sărbătoare a muzicii. Lucrarea se desfășoară într-o continuă ascensiune dinamică și într-o continuă accelerare a tempoului, fiind o veritabilă expresie a exploziei de simțuri din timpul unei bacanale. Titlul semnifică un dans ritual dedicat zeului Bacchus, zeul roman al vinului și al veseliei. Dintr-o perspectivă literară puțin sugar-coated, bacanalele erau sărbători pline de voioșie și de alcool dedicate lui Bacchus. Realist vorbind, bacanalele erau petreceri private, aflate sub pretextul sărbării lui Bacchus, care erau de fapt adevărate ședințe colective de desfrâu. Ce să mai, partuze sau orgii.
Asta a fost episodul Revival de azi. Sper că v-a plăcut și că ați aflat mai multe despre Silvestri și despre suita a treia pentru pian. Îi mulțumim încă o dată lui Ioan pentru că ne-a împrumutat mâinile sale. Până data viitoare, nu uitați să comentați, să dați like, share, subscribe și vă aștept la următoarele video Revival.